Slavă Sfinte și cele de o ființă și de viață sucătoare și nedespărțite trăim, totdeauna, acum și pururea și vecii vecilor. Binecuvintează sufletul al meu pe Domnul, Doamne, Dumnezeu meu, slăvitul Te-ai foarte, într-o strălucire și mare podoabă Te-ai îmbrăcat, Cel ce Te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, Cel ce întinzi cerul ca un cor, Cel ce acoperi cu ape cele mai de deasupra ale Lui, Cel ce pui nori suirea Ta, Cel ce umbli peste aripile vânturilor și Cel ce faci pe îngerii Tăi duhuri și pe slujile Tale pare de foc, Cel ce a întemeiat pământul pe întărirea Lui și nu se va clătina în veacul veacului. Adâncul ca o haină este îmbrăcămintea Lui, peste munți vor sta ape. Decertarea Ta vor fugi de glasul tunetului Tău, se vor înfricoșa. Se suie munți și se coboară voi în locul în care le-ai întemeiat pe ele. Cotar ai pus pe care nu-l vor trece și nici nu se vor întoarce să acopere pământul. Cel ce trimiți izvoare în voi prin mijlocul munților vor trece ape. Adăpase vor toate fiarele câmpului, asinii sălbate, setea își vor potoli. Peste acelea păsările cerului vor locui, din mijlocul stâncilor vor da glas. Cel ce adăp munții din cele mai de deasupra ale Tale, din rodul lucrurilor Tale se va sătura pământul. Cel ce răsare iarbă dobitoacilor și verdeață spre trebuința oamenilor, ca să scoată pâine din pământ și vinul veselește inima omului, ca să veselească fața cu unt de lemn și pâinea inima omului o întărește. Săturați vor copacii câmpului, cedrii Libanului pe care ai sădit, acolo păsările își vor face cui, blocașul cocostârcului închiparoși, munții cei înalți adăpost cerbilor, stâncile scăparii iepurilor. Făcut ai luna spre vrem, soarele și-a cunoscut apusul său, pus ai întuneric și s-a făcut noapte, când vor ieși toate fiarele pădurii, puiile lor mugesc ca să apuce și să ceară de la Dumnezeu mâncarea lor. Răsărita soarele și s-au adunat și în culcușurile lor se vor culca. Ieși va omul la lucrul său și la lucrarea sa până seara, cât s-au slăvit lucrurile Tale, Doamne, toate cu înțelepciune le-ai făcut, umplutul s-a pământul de zidirea Ta. Marea aceasta este întinsă și largă, acolo se găsesc teritoare cărora nu este număr, vietăți mici și mari. Acolo corăbile umblă balaurul acesta pe care l-ai zidit ca să se joace în ea. Toate către Tine așteaptă ca să le dai lor hrană la bună vreme, dându-le Tu lor vor aduna. Deschizându-Ți mâna Ta, toate se vor umplea de bunătate. Bine ești cuvântat, Doamne, iar întorcându-Ți Tu fața Ta, se vor tulbura. Nu avei Duhul lor și se vor sfârși. Țărâna lor se vor întoarce, bine ești cuvânt al Doamnei.
se vor zidi și vei înnoi în fața pământului. Bine ești cuvânt al Doamne, fie mărirea Domnului e prea, veselise Domnul pe lucrurile sale. Bine ești cuvânt al Doamne, cel ce caută spre pământ și-l face pe el de se cutremură, cel ce se atinge de mușchi și fume. Toată lumea și pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici.
Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfânta Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu, intră și se roagă întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru înalt preasfințitul Părinte Calinic, Arhiepiscopul Sucevei și rădăuților, pentru cinstita preoțime și ceantru Hristos, diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Părintele nostru Stareț, Arhimandritul Melchisedec, dinpreună cu toți părinții, frați, ostenitorii, închinătorii, ctitorii și binefăcătorii acestui sfânt lăcaș, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cărmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoare de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru sfânt locașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință viețuiesc întrânsele Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru bună întocmirea văzduhului și pentru belșugarea roadelor pământului, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca Domnul Dumnezeu să caute cu îndurare asupra robilor săi și să înceteze toată urgia care este pornită asupra întregii lumi, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sălășluiască pace între popoare și să alunge de la noi ura, dezbinarea și răutatea, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să binecuvinteze lucrările ce se săvârșesc la zidirea Catedralei Mântuirii Neamului într-o slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român, și cu bună sporire să fie duse la bun sfârșit cu harul și cu lucrarea Preasfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să fie împreună lucrător și sprijinitor în toate lucrările cele bune pe care cu luminare dumnezeiască voim să le săvârșim, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Preasfânta, curata, prea binecuvântată, amărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți sfinții să o pomenim. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fericit bărbatul, aleluia.
Și pururea Fecioara Maria cu toți sfinții să o pomenim. Sfântă Lăsătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Acum și pururea și în vecii vecilor.
tăgăduiesc răspunsurile cele din păcate. Oamenii în ce lucrează fără de lege și nu mă voiesc să ții cu aleșii lor. Certa-mă va dreptul cu milă și mă va mustra, iar multul de lemn al păcătosului să lungă capul meu. Încă și rugăciunea mea este într-o bune verile lor, promise vor de piatră judecătorilor. Auzise vor graiurile mele că s-au îngucit, ca grăsimea pământului s-au rupt pe pământ. Risipitul s-au oasele doar lângă iar, căci către tine, Doamne, Doamne, ochii mei, spre tine am nădăjduit, să nu-i sufletul meu. Păzește-mă de cursa care mi-au pus mie și de smintenile celor ce fac fără de lege. Vedea vor în vreaja lor păcătoși, deosebi sunt eu până ce voi trece. Cu glasul meu către Domnul am strigat, cu glasul meu către Domnul m-am rugat. Înaintea lui rugăciunea mea, de cazul meu, înaintea lui voi spune, când lipsea dintr-o mine Duhul meu, tu ai cunoscut cădările mele, în calea aceasta în care am umblat, ascuns al curțănie. Luat-am seama de dreapta și am privit, și nu fuga de la mine și nu este cel ce caută sufletul meu. Strigat am către tine, Doamne, zisa, tu ești nădejdea mea, partea mea ești în pământul celor vii. Ia aminte spre rugăciunea mea că m-ați ferit foarte. Izbăvește-mă de ce în ce mă prigonesc, că s-au întărit mai mult decât mine. Soate din temniță sufletul meu, ca să se mărturisească numele tău. De mine mă așteaptă drepții, până ce vei răsplăti mie. Dintr-o adâncuri am strigat către tine, Doamne, Doamne, auzi glasul meu. Să lucit ai Parascheva cu fapte bune, șucui și cu vedenia spre întărire, ca o pustnică credincioasă și cu razele cele prea luminate și mărite alungi. Întunecările reticești și luminezi pe cei ce cu credință, cu dragoste și cu o sârdie ascultă învățăturile tale. Pentru aceasta să vârșim cu dragoste praznicul tău cel de lumină purtător. Roagă-te lui Hristos cu îndrăzneală pentru sufletele noastre. Spre glasul rugăciunii mele, cu ostenele pusnicești sufletul ce-ai întrarmat, săltările trupești ai veșteșit și mintea ai făcut un locaș dumnezeiești treim și te-ai o sfântă Parascheva, unde este nestricăciunea
și odihna dreptilor, cu care împreună acum te bucuri și în mărire stai înaintea lui Hristos, cu îndrăzneală rugându-te pentru suflete. Te vei uita la fără de legi, Doamne, Doamne, cine va suferi, că la Tine este milostivirea. Cu izvoarele dumnezeieștilor, lacrimi mare tale, Parascheva, ai înecat atât tavăra diavolească, a pe o neputincioasă, și cu voia ta cea de-a pururea spre Dumnezeu, și cu puternice suișuri pământească înălțare, cea trufașă ai surpat-o, și te-ai înălțat la locașurile cele cerești și bine împodobite, în care te sălășluiești împreună cu îngerii. Stând dar înaintea lui Hristos, roagă-te cu îndrăzneală pentru sufletele noastre. Pentru numele Tău Te-am așteptat, Doamne, așteptat a sufletul meu spre cuvântul Tău, nădăjduit a sufletul meu în Domnul. Viețuind după moarte fericită, Parascheva, cercetez pe tot cei ce cu credință aleargă la mormântul Tău, și de cumplite patimii acoperi totdeauna, îi aperi de nevoile, dăruiește mântuiri cu rugăciunile Tale. Și mântuiești de năvălirea diavolească pe cei ce cinstesc sfântă pomenirea Ta, cerând de la Dumnezeu să le dăruiască iertare de greșeli. Din straja dimineții până noapte, din straja dimineții, să nădăjduiască Israel spre Domnul. Înger pământesc, pe pământ ai arătat viața celor fără de trup material arătând, că fugind departe de la Părintele Tău și de la Maica Ta, Te-ai unit cu Hristos, Mirele Tău, viețuind în cămară cerească, dumnezeiască, mireasă. Încă și aici, în România, vântare, sălășluire, dai tămăduire celor ce aleargă la Tine cu credință și izvorăști tuturor dar de minuni. Că la Domnul este mila și multă mântuire la El și El va izbăvi pe Israel din toate fără de legile Lui. De mult a plouat Dumnezeu izraelitenilor mană din cer, iar astăzi îndoită pâine se dă celor ce cinstesc numele Tău, având gata spre împărțire celor ce le trebuie. Învrednicește-ne dare și pe noi acum pentru pomenirea Ta cuvioasă Parascheva, să luăm harul pâinii cerești spre mulțumita minunilor Tale, ca să dobândim bucurie sufletească, mântuire și veșnica fericire.
lăudați pe Domnul toate neamurile, lăudați-L pe El toate popoarele. Din îndoiala celui prea înalt, cu un har duhovnicesc, izvoră și după moarte, izvoarele apelor cu daruri de minuni fugătoare. Și i-a dat cu veselie inimile și gândurile credincioșilor și a lui duhurile vicleniei. Roagă-L pe Hristos Dumnezeu pentru cei ce săvârșesc sfântă pomenirea ta. Pe s-a întâlnit mirea Lui peste noi și adevărul Domnului rămâne în viață. Pentru dorul dumnezeiește dragostei, nimic din cele lumești n-ai cestit, nici n-ai luat în seamă dorul Maicii tale, și podoaba ta ai dat-o în mâinile săracilor. Și glasul Evangheliei ascultând de grabă ai urmat lui Hristos, pe care roagă să ne mântuiască pe noi.
rugăciune să luăm aminte. Sufletele dreților sunt în mâna lui Dumnezeu și chinul nu se va atinge de ele. În ochii celor fără de minte, dreptii sunt morți cu desăvârșire și ieșirea lor din lume li se pare mare nenorocire. Și plecarea lor dintre noi e un prăpăd, dar ei sunt în pace. Iar dacă în fața oamenilor ei au îndurat suferințe, nădejdea lor este plină de nemurire. Și fiind pedepsiți cu puțin mare răsplată vor primi, căci Dumnezeu i-a pus la încercare și i-a găsit vrednici de el. Ca pe aur întopitoare, așa el a murit, și ca pe o jertfă de ardere întreagă i-a primit. Lucivor în ziua răspătirii și ca niște scântei care se lasă pe miriște, așa vor fi. Judeca vor neamurile și stăpâni vor fi peste popoare și Domnul va împărăți întru ei în veci. Ei vor înțelege adevărul ca unii care și-au pus încrederea în Domnul. Cei credincioși vor petrece cu el în iubire, căci harul și îndurarea sunt partea aleșilor lui. Înțelepciune. De la înțelepciunea lui Solomon citire. Să luăm aminte. Însă cei dreinți vor fi vii în veacul veacului și răsplata lor este la Domnul. Cel atotputernic are grijă de ei. Drept aceea vor primi din mâna Domnului împărăția frumuseții și cununa cea strălucitoare, căci El îi va ocroti cu dreapta sa și cu brațul său, asemenea unui scut, îi va acoperi. El va face arme din mânia sa și cu ele va întări făptura mâinilor sale ca să răspătească vrăjmașilor. Din dreptate El își va face platoșă și din judecata cea nefățarnică își va face coif. Din sfințenia sa va face pavăză nebiruită, iar din cuplita sa mânie va face sabie ascuțită și lumea va porni război împreună cu el împotriva celor fără de minte. Săgețile fugerului său vor porni bine îndreptate și vor lovi în țintă. Zburând din arcul puternic încordat al norilor, mânia lui ca o praștie va asfârli noian de grindină, apele mării se vor întărâta asupra lor și râurile îi vor îneca vijerioși. Duhul puterii Dumnezeu se va ridica împotriva lor și ca viscolul îi va vântura. Astfel, fără de lege, va aduce pustire pe pământ și răutatea va răsturna scaunele celor puternici. Ascultați deci regilor și înțelegeți, luați învățătură voi care judecați marginile pământului. Băgați în urechi voi care ce stăpâniți pe mulțimi, peste mulțimi și care vă mândriți cu mulțimea popoarelor voastre. Pricepeți că stăpânirea vi s-a dat de la Domnul și puterea de la Cel Preanalt, care va cerceta faptele voastre și va pune la încercare gândurile voastre. Înțelepciune. De la înțelepciunea lui Solomon citire. Să luăm aminte. Cel drept, chiar când apucă să moară mai devreme, dă de odihnă. Bătrânețile cinstite nu sunt cele aduse de o viață lungă, nici nu le măsori după numărul anilor. Înțelepciunea este la om adevărată, căruntețe și vârsta bătrâneților înseamnă o viață neîntinată. Plăcut lui Dumnezeu, Domnul l-a iubit și fiindcă trăia între păcătoși, m-a mutat de pe pământ. A fost răpit ca răutatea să nu-i schimbe mintea sa, înțelepciunea să nu-i amăgească sufletul, înșelăciunea să nu-i amăgească sufletul. Căci vraja viciului întunică cele bune și amețeala poftei schimbă gândul cel fără de răutate. Ajungând curând de la desăvârșire, dreptul
a apucat ani îndelungați. Sufletul lui era plăcut lui Dumnezeu. Pentru aceasta Dumnezeu, Domnul, s-a grăbit să-l scoată din mijlocul răutății. Neamurile văd, dar nu pricep nimic și nu-ți bat capul cu așa ceva. Adică harul lui Dumnezeu și mila lui sunt cu aleșii săi și poartă grijă de sfinții săi. Să zicem toți, din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zice... Doamne, miluiește! Doamne, Tot Stăpânitorule, Dumnezeul părinților noștri, rugăm uneți, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm uneți, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru un alt preasfințitul părinte Calinic, arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, și pentru toți frații noștri cei întru Hristos. Doamnește, Doamnește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru părintele nostru stareț, arhimandritul Melchisedec, din preună cu toți părinții, frații ostenitorii, închinătorii, chititorii și binefăcătorii acestui sfânt locaș, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Pentru frații noștri, ieromonahi, preoți, erodiaconi, diaconi, monahi și monahii, și pentru toți cei întru Hristos, frații ai noștri. Doamne, ești, Doamne, ești, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru fericiții și pururea pomeniții ctitori ai sfântului locașului acestuia și pentru cei mai înainte adormiți, părinți și frații ai noștri, drept măritori creștini, care odihnesc aici și pretutindeni. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, vețuitori, închinători, titori și binefăcători acestui sfânt local. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeule, Atoțiitorule, Împărate al Slavei, trimite din sfânt lăcașul Tău pace peste poporul drept credincios și pentru rugăciunile lui ai milă de el, încetând toată durerea și necazul ce se nasc din războaie, cu umilință ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Milostivirei caută, Doamne, spre durerea celor care au fugit din calea războiului, spre suferința mamelor și spre suspinul pruncilor care aleargă în pământ străin. Cu umilință ne rugăm, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru ctitorii, binefăcătorii și miluitorii Catedralei Mântuirii Neamului și pentru toți ziditorii și lucrătorii care se ustenesc cu înălțarea acesteia, pentru sănătate, mântuirea și ajutorul lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să trimite din belșug dumnezeiescul său har asupra mănăstirii acesteia, pentru ca lucrările ce se săvârșesc întrânsa cu darul său să fie duse la bun sfârșit, și cu cei ce se nevoiesc la înnoirea ei să fie împreună lucrător și sprijinitor în toată fapta cea bună. Doamne, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru cei ce aduc daruri și fac bine în sfântă și întru tot cinstită biserica aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei care cântă și pentru poporul care stă înainte și așteaptă de la Tine mare și multă milă. Doamne, miluiește! Încă ne rugăm
pentru toți frații noștri și pentru toți dreptmăritorii creștini, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, ești, Doamne, ești, Doamne, miluiește! Hristos, și viitor de oameni, Dumnezeu, ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înfericește-ne, Doamne, în seara aceasta, fără de păcat, să ne păzim noi. Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri și lăudat și preaslăvit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am năjudit pentru Tine. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne îndreptările Tale. Bine ești cuvântat, Stăpâne, înțelepcește-ne cu îndreptările Tale. Bine ești cuvântat, Sfinte, luminează-ne cu îndreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac, lucrurile mâinilor Tale nu le trece cu vedere. Ție se cuvine laudă, ție se cuvine cântare, ție slavă se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și puruia și în vecii vecilor. Amin. Să plinim rugăciunea noastră cea de seară Domnului. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Seara toată de săvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, la Domnul să cere. Doamne! Pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, la Domnul să cere. Doamne! Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, de la Domnul să cere. Doamne! Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, la Domnul să cere. Cealaltă vreme a vieții noastre, în pace și într-o pocăință, o săvârși la Domnul să cerem. Doamne! Sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere neîncântată în pace și răspuns bun la fricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Sfânta curată, prea binecuvântată, amărita stăpână noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți sfinții să o pomenim. Vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Iubitem. Capetele noastre, Domnului, să le plecăm. Ție, Doamne. Stăpânirea împărăției Tale, binecuvântată și preaslăvită a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și rudenile ai lăsat.
și binecuvintează moștenirea ta. Cercetează lumea ta cu milă și cu îndurări, înalță fruntea dremăritorilor creștini și trimite peste noi milele tale cele bogate. Pentru rugăciunile preacuratei stăpânei noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioara Maria, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, cu ocrotirile cinstitelor cereștilor ne trupești puteri, cu rugăciunile cinstitului măritului proroc înainte mergătorului și botezătorului Ioan, cu ale sfinților măriților și întru tot lăudaților apostoli, cu ale celor între sfinți părinților noștri și ai lumii mari dascăl și ierarhi, Vasile cel Mare, Grigorie Cuvântătorul de Dumnezeu și Ioan Gură de Aur, cu ale sfinților Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, Patriarhi Alexandriei, ale Sfântului Nifon, Patriarhul Constantinopolului, cu ale celor între sfinți părinților noștri, Nicolae al Mirilor Lichiei și Spiridon al Trimitundei, făcător de minuni, Calinic Cernicanul, Iosif cel Nou, Iore și Sava, Antimivireanul, Iosif Mărturisitorul, Ghelasie, Leonte, Iacob Putneanul, și cu ale tuturor sfinților, sfințiților ierari, cu ale sfinților măriților și marilor mucenici, Gheorghe purtătorul de biruință, Dimitrie izvorătorul de mir, Teodor Tiron, Teodor Stratelat și Ioan cel Nou, cu ale sfântului sfințitului mucenic Haralambie, cu ale sfântului marilui mucenic Nichita Romanul, cu ale sfinților mucenici Serghe și Vahioan Valahul și Oprea, cu ale sfinților mărturisitorii Ioan și Moise, Constantin Voievod cu fiii săi, Constantin Ștefan Radu și Matei Anache Sfetnicul, cu ale binecredinciosului Voievod Ștefan cel Mare și Sfânt, și cu ale tuturor sfinților bunilor biruitori mucenici, cu ale sfintei mucenițe Filoteia, cu ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, Grigore de Capolitul, Nicodil cel Sfințit, Dimitrie cel Nou, Visarion Sofronie, Ioan Antonie, Daniel German, Ioan Hozebitul, Paisie Sila, Nathan Arsenie, Teodora, a Sfintei preacuvioasei noastre Maici Parascheva și a sfinților mucenici Nazarie, Gervasie, Protasie și Elsie, a cărui pomenire o săvârșim, cu ale sfinților și dreptilor dumnezeiești părinții Joachim și Ana și cu ale tuturor sfinților, rugăm-ne mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoșii care ne rugăm Ție și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru un alt preasfințitul părinte Calinic, arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, și pentru toți frații noștri cei întru Hristos. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru părintele nostru stareț arhimandritul Melchisedec, împreună cu toți părinții, frații ostenitorii, ctitorii binefăcătorii și închinătorii acestui sfânt lăcaș, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește!
Pentru iubitoare de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, pentru tot sufletul creștinesc, cel necăjit și întristat, care are trebuințe de mila și ajutorul lui Dumnezeu, pentru apărarea țării acesteia și a celor care viețuiesc în trânsa, pentru pacea și buna așezarea întregii lumi, pentru cei trimiși și pentru cei care sunt în călătorie, pentru mântuirea și ajutorul celor care, cu osârdie și cu frică de Dumnezeu, se ostenesc și slujesc părinții frații ai noștri, pentru tămăduirea celor care zac în boli, pentru odihna, ușurarea, iertarea păcatelor și fericita pomenire a tuturor celor care mai înainte s-au mutat într-o dreapta credință, părinți și frații noștri drămuritori care odihnesc aici pretutindeni, pentru izbăvirea celor robiți, pentru frații noștri care sunt în slujbe și pentru cei care slujesc și au slujit în sfântul locaș la acesta, să zicem. Doamne! Se păzească sfânt locașul acesta, țara aceasta și toate orașele și satele, de ciumă, de foame, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de năvălirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi. Pentru ca milostiv, blând și lesne iertător să ne fie nouă bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru, să îndepărteze și să împrăștie toată mânia care se pornește asupra noastră, și să ne izbăvească pe noi de mustrarea Lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, Domnul Dumnezeu să audă glasul rugăciunii noastre a păcătoșilor și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, și milostive, Stăpâne, milostivi nouă față de păcatele noastre și ne miluiește pe noi. Amin. Milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Capetele noastre, Domnule, să le plecăm. Ție, Doamne. Stăpâne mult milostive, Doamne Iisuse Hristoase,
Tatălui Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate stăpânii noastre de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioare Maria, cu puterea cinstitești de viață făcătoare cruci, cu ocrotirile cinstitelor cereștilor netrupești puteri, cu rugăciunile cinstitului măritului proroc înainte mergătorului și botezătorului Ioan, cu ale sfinților, măriților și întru tot lăudaților apostoli, cu ale celor între sfinți, părinților noștri și mardascăle ai lumii și ierarhi, Vasile cel Mare, Grigorie, cuvântătorul de Dumnezeu și Ioan, gură de aur, cu ale sfinților Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, patriarh Alexandriei, Nifon, patriarhul Constantinopolului, cu ale celor între sfinți, părinților noștri, Nicolae al Mirilor Nichiei și Spiridon al Trimitundei, făcător de minuni, Calinic Cernicanul, Iosif cel Nou, Iureș și Sava, Antimi Virianul, Iosif Mărturisitorul, Ghelase, Leonte, Ghenade, Alexandru, Vavila, Iacob, Putneanu și Iosif cel Milostiv și ale tuturor sfinților, sfințiților ierarhi, cu ale sfinților, mărinților, marilor mucenici, Gheorghe, purtătorul de biruință, Dimitrie, izvorătorul de mir, Teodor, Tiron, Teodor, Stratilat, Mina, Pantelimon și Ioan cel Nou, cu ale Sfântului Sfințit Mucenic Haralambie, cu ale sfinților mucenici Serghe și Vah, Ioan Valahul și Oprea, Ioan și Moise, Constantin Voivod și fiii săi, Constantin Ștefan, Radu și Matei, Anache, Sfetnicul, cu ale binecredinciosului Voivod Ștefan cel Mare și Sfânt și cu ale tuturor sfinților bunilor biruitori mucenici, cu ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, Grigorie de Capolitul, Nicodim cel Sfințit, Dimitrie cel Nou, Bisarion și Sofronie, Ioan, Antonie, Daniel, German, Ioan Josevitul, Sila, Paisie, Nathan, Arsenie, Serafim de la Sarov și Teodora, cu ale sfinților mucenici, Nazarie, Gervase, Plutase și Chelsie, și a Sfinte Preacuvioase, Maicii noastre, Parascheva, a căror pomenire o săvârșim. Cu ale sfinților și dreptilor dumnezeiești, părinții Ioachim și Ana și cu ale tuturor sfinților tăi, bine primită, fă rugăciunea noastră, amin. Dăruiește iertare greșelilor noastre, amin. Acoperă-ne pe noi cu acoperământul aripilor tale, amin. Depărtează de la noi pe tot vrăjmașul și potrivnicul, împacă viața noastră, Doamne, amin. Miluiește-ne pe noi și lumea Ta și mântuiește sufletele noastre ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Rănindu-te cu dragoste dumnezeiască, Sfânte Cuvioase Parascheva, și urând toate cele deșarte ale acestei vieți înșelătoare, lui Hristos ai urmat cu călduros dor al Duhului, zburdarea trupului omorându-ți cu înfrânarea, cu adevărata umilință și cu smerenie desăvârșită la voia Lui, pentru care ai și luat de la Dumnezeu darul facerii de minuni negrăite, pe care roagă-L să mântuiască și să lumineze sufletele noastre. Așteptat, am așteptat pe Domnul și acuta spre mine, dorind de viață îngerească, cu vioasă Maica Parascheva. Această viață trecătoare, ca un vis ai socotit-o, și nevoindu-te cu frânarea, cu rugăciunile cele îndelungate, cu postul și cu privegherea, cu zacerea pe pământ și cu curăția, vas prea cinstit ai arătat,
Dumnezeescului Duh și dar de minuni luminate și negrăite de la Dumnezeu ai luat, pe care prea fericită Maica roagă să mântuiască și să lumineze sufletele noastre. Cinstită este înaintea Domnului moartea copioșilor Lui, ale acestei vieți de acum înșelătoare, scurtă și de grab trecătoare. Toate le-ai lepădat și văpaia focului patimilor ai stins-o, cu neîncetată rugăciune, cu ascultare desăvârșită și cu adevărată umilință. Și la cetele celor fără de trup ai ajuns și vezi cu față descoperită slava lui Dumnezeu, pe care roagă cuvioasă Parascheva să mântuiască și să lumineze sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, din rădăcina bună ai crescut, să nu încetezi a rugă.
pentru cei ce te cinstesc, ca să miluiască și să mântuiască sufletele noastre. Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru Tine, Maică, Oh,
5 pâini în pustie și ai săturat cu ele 5.000 de bărbați. Însuți binecuvintează și pâinile acestea, grâul, vinul și undelemnul, și le înmulțește pe ele în mănăstirea aceasta, în țara aceasta, în satul acesta și în toată lumea ta, și pe credincioșii și robii tăi care vor gusta din ele îi sfințește. Că Tu ești Cel ce binecuvintezi și sfințești toate Hristoase Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm împreună și Părintului Tău celui fără de început, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în viață. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în viață. Fie numele Domnului binecuvântat, binecuvântat de acum și până în viață. Bogăția sărăcii de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire.
Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Doamne, cât s-au înmulțit cei ce mă necăjesc, mulți se scoală asupra mea, mulți zic sufletului meu. Nu este mântuire lui întru Dumnezeul lui, iar Tu, Doamne, sprijinitorul meu ești, slava mea și cel ce înalți capul meu. Cu glasul meu către Domnul am strigat și m-a auzit din muntele cel sfânt al Lui. Eu m-am culcat și am adormit, sculatul m-am că Domnul mă va sprijini. Nu mă voi teme de mii de popoare care împrejur mă împresoară. Scoală, Doamne, mântuiește-mă, Dumnezeul meu, că Tu ai bătut pe toți cei ce mă vrăjmășesc în deșert, dinții păcătoșilor ai zdrobit. A Domnului este mântuirea și peste poporul Tău binecuvântarea Ta. Eu m-am culcat și am adormit, sculatul m-am că Domnul mă va sprijini. Doamne, nu cu mânia Ta să mă mustri pe mine, nici cu iuțimea Ta să mă cerți, că săgețele Tale s-au înfipt în mine și a întărit peste mine mâna Ta. Nu este vindecare în trupul meu de la fața mâniei Tale, nu este pace în oasele mele din pricina păcatelor mele, că fără de legile mele au covârșit capul meu ca o sarcină grea păsată peste mine, împuțitul sau și-au putrezit rănile mele din pricina nebuniei mele. Chinuitul m-am și m-am gârbovit până în sfârșit, toată ziua mâhnindu-mă umblam. Cășalele mele s-au umplut de ocări și nu este vindecare în trupul meu. Necăjitul m-am și m-am smerit foarte, răcnit am din suspinarea inimii mele. Doamne, înaintea Ta este toată dorirea mea și suspinul meu de la Tine nu s-a ascuns. Inima mea s-a tulburat, părăsit-o tăria mea și lumina ochilor mei și aceasta nu este cu mine. Prietenii mei și vecinii mei în preajma mea s-au apropiat și au șezut și cei de aproape ai mei departe au stat. Și se sileau cei ce căutau sufletul meu și cei ce căutau cele rele mie greau de șertăciuni și vicleșuguri toată ziua cucetau. Iar eu ca un surd nu auzeam și ca un mut ce nu-și deschide gura sa. Și m-am făcut ca un om ce nu aude și nu are în gura lui mustrări. Că spre Tine, Doamne, am nădăjduit, Tu mă vei auzi, Doamne, Dumnezeul meu, că am zis ca nu cumva să se bucure de mine vrăjmașii mei și când s-au clătinat picioarele mele împotriva mea s-au semețit. Că eu spre bătăi gata sunt și durerea mea înaintea mea este pururea, că fără de legea mea eu o voi vesti și mă voi îngriji pentru păcatul meu. Iar vrăjmașii mei trăiesc și s-au întărit mai mult decât mine și s-au înmulțit cei ce mă urăsc pe nedrept. Cei ce îmi răsplătesc rele pentru bune mă defăimau că urmam bunătatea. Nu mă lăsa, Doamne, Dumnezeul meu, nu te depărta de la mine. Ia aminte spre ajutorul meu, Doamne, al mântuirii mele. Nu mă lăsa, Doamne, Dumnezeul meu, nu te depărta de la mine. Ia aminte spre ajutorul meu, Doamne, al mântuirii mele. Dumnezeule, Dumnezeul meu, pe Tine te caut dis de dimineață. Însetata de Tine sufletul meu, suspinata după Tine trupul meu, în pământ pustiu și neumblat și fără de apă. Așa în locul cel sfânt m-am arătat Ție ca să văd puterea Ta și slava Ta. Că mai bună este mila Ta decât viața, buzele mele Te vor lăuda. Așa Te voi binecuvânta în viața mea și în numele Tău voi ridica mâinile mele. Ca de seu și de grăsime să se sature sufletul meu și cu buze de bucurie Te va lăuda gura mea. De mi-am adus aminte de Tine, în așternutul meu în dimineță am cugetat la Tine, că ai fost ajutorul meu și într-o acoperământul aripilor Tale mă voi bucura. Lipitul s-a sufletul meu de Tine și pe mine m-a sprijinit dreapta Ta. Iar ei în deșert au căutat sufletul meu, intrau vor în cele mai de jos ale pământului, dase vor în mâinile sabiei, părți vulpilor vor fi. Iar împăratul se va veseli de Dumnezeu, lăuda se va tot cel ce se jură întru el că s-a stupat gura celor ce gresc nedreptăți. În dimineață am cugetat la Tine că ai fost ajutorul meu, și într-o acoperământul aripilor Tale mă voi bucura. Lipitul s-a sufletul meu de Tine și pe mine m-a sprijinit dreapta Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeul mântuirii mele, ziua am strigat și noaptea înaintea Ta, să ajungă înaintea Ta rugăciunea mea, pleacă urechea Ta spre ruga mea, Doamne, că s-au umplut de rele sufletul meu și viața mea de iad s-a apropiat. Socotit am fost cu cei ce se pogoară în groapă, ajuns am ca un om neajutorat, între cei morți slobod,
ca niște oameni răniți ce dorm în mormânt de care nu ți-ai mai adus aminte și care au fost lepădați de la mâna ta. Pus-mă în groapa cea mai de jos într-o cele întunecate și în umbra morții. Asupra mea s-a întărit mânia ta și toate valurile tale le-ai adus peste mine. Depărtat ai pe cunoscuții mei de la mine, ajuns amărăciunilor. Închis am fost și n-am putut ieși. Ochii mei au slăbit de suferință. Strigat am către tine, Doamne, toată ziua întins am către tine mâinile mele. Oare morților vei face minuni sau cei morți se vor scola și te vor lăuda pe tine? Oare va spune cineva în mormânt mila ta și adevărul tău în locul pierzării? Oare se vor cunoaște într-un întuneric minunile tale și dreptatea ta în pământ uitat? Iar eu către tine, Doamne, am strigat și dimineața rugăciunea mea te va întâmpina. Pentru ce, Doamne, lepe sufletul meu și întorci fața ta de la mine? Sărac sunt eu și nostenel, din tinerețile mele înălțat am fost, dar m-am smerit și m-am mâhnit. Peste mine au trecut mâniile tale și înfricoșările tale m-au tulburat. Înconjurat-o m-au ca apa toată ziua și m-au cuprins deodată. Depărtat ai de la mine pe prieteni și pe vecini, iar pe cunoscuții mei de ticăloșia mea. Doamne Dumnezeul mântuirii mele, ziua am strigat și noaptea înaintea ta. Să ajungă înaintea ta rugăciunea mea, pleacă urechea ta spre ruga mea. Binecuvintează suflete al meu pe Domnul și toate cele din lăuntrul meu numele cel sfânt al Lui. Binecuvintează suflete al meu pe Domnul și nu uita toate răsplătirile Lui. Pe Cel ce curățește toate fără de legile tale, pe Cel ce vindecă toate bolile tale, pe Cel ce izbăvește din stricăciune viața ta, pe Cel ce te încununează cu milă și cu îndurări, pe Cel ce umple de bunătăți dorirea ta, în noi se vor ca ale vulturului tinerețile tale. Cel ce face milostenie Domnul și judecată tuturor celor ce li se face strâmbătate, cunoscute a făcut căile sale lui Moise, fiilor lui Israel, voile sale. Îndurat și milostiv este Domnul, îndelung răbdător și mult milostiv. Nu până în sfârșit se va iuți, nici în veac se va mânea. Nu după păcatele noastre a făcut nouă, nici după fără de legile noastre a răsplătit nouă, că după înălțimea cerului de la pământ a întărit Domnul mila sa spre cei ce se tem de el. Pe cât sunt de departe răsăriturile de la apusul, depărtata de la noi fără de legile noastre, în ce chip miluiește Tatăl pe Fii, așa milui Domnul pe cei ce se tem de dânsul. El a cunoscut zidirea noastră, adus-și aminte că țărână suntem. Omul ca iarba, zilele lui ca floarea câmpului, așa va înflori. Că Duh a trecut prin trânsul și nu va mai fi și nu-și va mai cunoaște încă locul său. Iar mila Domnului din veac în veac spre cei ce se tem de dânsul și dreptatea lui spre fiii fiilor, spre cei ce păzesc legământul lui și își aduc aminte de poruncile lui ca să le facă pe ele. Domnul în cer a gătit scaunul său și împărăția lui peste toți stăpânește. Binecuvântați pe Domnul toți îngerii lui, cei puternici la virtute, care faceți cuvântul lui și auziți glasul cuvintelor lui. Binecuvântați pe Domnul toate puterile lui, slugele lui care faceți voia lui. Binecuvântați pe Domnul toate lucrurile lui, în tot locul stăpânirii lui, binecuvintează sufletul meu pe Domnul. În tot locul stăpânirii lui, binecuvintează sufletul meu pe Domnul. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credincioșie a ta, auzi-mă într-o dreptatea ta. Să nu intri la judecată cu robul tău, că nimeni din cei vii nu drept înaintea ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcutu-mă să locuiesc în întuneric a morții cei din veacuri. Mâhnite Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntrul meu. Adus-mi aminte de zilele cele de demult, cugetat am la toate lucrurile tale, la faptele mâinilor tale m-am gândit. Tins am către tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, că a slăbit Duhul meu, nu-ți întoarce fața ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se pogoară în mormânt. Fă să aud dimineața mila ta, că la tine mi-e nădejdea. Arată-mi cale pe care voi merge, că la tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește în viață, într-o dreptatea Ta scoate din neca sufletul meu. Fă bunătate, destârpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Auzi-mă, Doamne, într-o dreptatea Ta să nu intri la judecată cu robul Tău. Auzi-mă, Doamne, într-o dreptatea Ta să nu intri la judecată cu robul Tău. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule.
Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în trânsa Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Al preasfințitul Părinte Calinic, Arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Părintele nostru Stareț, Arhimandritul Melchisedec, dinpreună cu toți părinții, frații, ostenitorii, ctitorii, binefăcătorii și închinătorii acestui sfânt lăcaș, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cărmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașilor și ai satelor și pentru iubitoare de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! În locașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință vețuiesc întrânsele Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmire a văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca Domnul Dumnezeu să caute cu îndurare asupra robilor săi și să înceteze toată urgia care este pornită asupra întregii lumi, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sălășluiască pacea între popoare și să alunge de la noi ura, dezbinarea și răutatea, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să caute spre plângerea suspinul și tânguirea poporului său și să înlăture frica și războiul din preajma noastră, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să binecuvinteze lucrările ce se săvârșesc la zidirea Catedralei Mântuirii Neamului, pentru slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român și cu bună sporire să fie dusă la bun sfârșit, cu harul și cu lucrarea preasfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să fie împreună lucrător și sprijinitor în toate lucrările cele bune, pe care cu luminare dumnezeiască voim să le săvârșim, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Preasfânta, curata, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi înșine,
și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Înconjurând m-am înconjurat și într-un numele Domnului am înfrânt pe el. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Voi muri și voi fi viu și voi povesti lucrurile Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Piatra pe care n-au băgat în seamă zinitorii, aceasta s-a făcut în capul unghiului. De la Domnul s-a făcut aceasta și este minunat într-un ochii noștri. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Pentru tine, Maică, cu o sârnie s-a mântuit cer după chip. Pășluând crucea ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Cu aceasta și cu îngerii împreună se bucurăm, Sfântă Preacuvioasă Maică Parascheva Duhul Tău. Dobândirea desmierdării cele răbditoare de cele pământești, înțelepțește trecând-o cu vederea. Te-ai ridicat către locașurile dumnezeiești și izvor al tămăduirilor ai lăsat credincioșilor, te-a sfințit portul tău, Maică prea lăudată. A Moldovei laudă cea cinstită și înainte stătătoare cea încredințată Parascheva. Nu înceta cu fierbințeală a ruga pe Hristos Dumnezeu pentru noi toți. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, mucenicii tăi, Doamne, pentru nevoințele lor, cununile nestricăciunii au luat de la tine Dumnezeul nostru, că având tăria ta pe chinuitori au surpat, zdrobit-au și ale dracilor neputincioasele îndrăzniri. Pentru rugăciunile lor, Hristoase Dumnezeule, mântuiește sufletele noastre. Acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Taina cea din veac ascunsă și de înger neștiută, prin tine născătoare de Dumnezeu, celor de pe pământ s-a arătat. Dumnezeu întrupându-se într-o unire neamestecată, și crucea de bunăvoie pentru noi luând, prin care înviind pe cel întâi zidit, a mântuit din moarte sufletele noastre. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește!
apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Sfânta, curata, prea binecuvântată, amărita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomeni. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Stăpânirea și a Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și eu să strig către tine de Dumnezeu născătoare Marie, miluiește turma ta pe care ai agonisit-o, ceea ce ești cu totul fără prihană. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântată, amărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomeni. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește de pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Bun și viitor de oameni, Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Unde este bucuria celor ce prăznuiesc, unde este pomul vieții, și de acolo nu înceta face pomenire pentru noi, cei ce cinstim adormirea Ta. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tatusa Iosif, cea mai presus de fire văzând, și a socotit cu mintea de ploaia cea de pe lână, pentru sămisnirea ta cea fără de sămânță, de Dumnezeu născătoare, de rugul cel nears în foc, de toiagul lui Aron, cel ce a odrăsnit,
și mărturisi logodnicul tău și păzitorul preoților a strigat, Fecioara naște și după naștere iarăși a rămas Fecioară. Aleluia, că vreau,
Așteptând, am așteptat pe Domnul și El a căutat spre mine și a auzit rugăciunea mea. Genunchii mei au slăbit de poș și trupul meu s-a istovit. Oh,
cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântată, amărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că s-a binecuvântat numele Tău, s-a prea slăbit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Ceea ce ai fost mai înainte aleasă de la Dumnezeu, cuvioasă Maică Parascheva, scăpând de valurile vieții și de tulburarea gândurilor, patimilor lumești, ai ajuns la limanul vieții, lăudând cu îngerii pe Mântuitorul Hristos Dumnezeu. Roagă-L neîncetat pentru noi ca har și milă să dăruiască nouă celor ce cinstim cu dragoste sfântă pomenirea Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucur-te ceea ce ai luat de la înger, bucuria lumii. Bucur-te ceea ce ai născut pe Făcătorul făpturii. Bucur-te ceea ce te-ai învrencit a fi Maică lui Hristos Dumnezeu. Din tinerețile mele, multe patim se luptă cu mine, ci însuți mă sprijinește și mă mântuiește Mântuitorul meu. Cei ce urăsc Sionul și n-avă veste domnă, că precum iarba de foc, așa veți fi uscați. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prin Sfântul Duh tot sufletul viază și prin curăție se înalță. Luminează-se într-o inimea treimii cu sfințenie de taină. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prin Sfântul Duh izvorăsc izvoarele darului, care le-a dat pe toată făptura spre rodire de viață. Domnului pentru toate câte a dat mie. Scumpă este înaintea Domnului moartea cu fioșilor lui. Scumpă este înaintea Domnului moartea cu fioșilor lui. Domnului să ne rugăm. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Toată suflarea să laude pe Domnul. Toată suflarea să laude pe Domnul. Lăudați pe Domnul întru sfinții Lui. Toată suflarea să laude pe Domnul. Lăudați-L pe El întru tăria puterii Lui. Suflarea toată și toată făptura să laude Sfânt numele Domnului pe Domnul. Și pentru ca să ne învrednicim noi a asculta Sfânta Evanghelie, pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
pace tuturor. Și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie de la Matei citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte. Zisa Domnul pilda aceasta. Împărăția cerurilor se va asemăna cu 10 fecioare care luând candelele lor au ieșit în întâmpinarea mirelui. 5 însă dintre ele erau înțelepte, iar 5 erau neînțelepte. Cele neînțelepte luând candelele lor n-au luat cu ele un de lemn. Iar cele înțelepte au luat un de lemn în vase odată cu candelele lor. Dar mirele întârziind au ațipit toate și au adormit. Iar la miezul nopții s-a făcut strigare, iată mirele vine, ieșiți într-o întâmpinare a lui. Atunci s-au deșteptat toate acele fecioare și au împodobit candelele lor. Și cele neînțelepte au zis către cele înțelepte, dați-ne din unde lemnul vostru, că se sting candelele noastre. Dar cele înțelepte le-au răspuns zicând, nu ca nu cumva să nu ne ajungă nici nouă și nici vouă, mai bine mergeți la cei ce vând și cumpărați pentru voi. Deci plec în ele ca să cumpere, a venit mirele, și cele ce erau gata au intrat cu el la nuntă și ușa s-a închis. Iar mai pe urmă au sosit și celelalte fecioare zicând, Doamne, Doamne, deschide-ne nouă! Iar el răspunzând a zis, adevărat zic vouă, nu vă cunosc pe voi, drept aceea privegheați, că nu știți ziua nici ceasul. Când vine Fiul ai vrut să-ți spală pe fădălegea mea și pe păcatul meu curățește-mi, că fădălegea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea, ție mâine am greșit și rău înainte te-am făcut, ca să fii îndreptățit din cuvintele tale și să biruiești când vei judeca tu, că iată într-o fădălegi m-a zămestit și în păcate m-a spus maica mea, că iată adevărul a iubit ce ne-a iertat și te-a ascuns la înțelepciune tale mi-a iertat mie, stropiră mă vei cu isop și mă vei curăți, spăla mă vei și mai vrut-o zic zăpadă mă galbi. Auză lumea, vedea bucurie și veselie, bucuroasă, oroasă, de ce smerite, întoarce fața ta de câte păcatele mele și toate fărdelegele mele ștergele. Inima curată zidește într-un mine Dumnezeule și drept, înnoiește într-un cerul din unul albele. Numele pădea de la fața ta și după tot ce sfânt, luna de la mine. Dă-mi e bucurie mântuirii tale și cu Duh Stăpânitor mă dorește. Învăța voi pe cei fărdelegi căile tale și nică nicioși la tine să vă întoarce. Izbăvește-mă de vărsare de sânge, Dumnezeule, Dumnezeu mântuirii mele. Bucuroasă va limba mea de dreptate ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de fi voit, jertfă ți-aș fi dat. Ardele tot nu nebnevoit. Jertfa Dumnezeu, Duhul luminit, inima înfrântă și smerită. Dumnezeu nu va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvărea ta, Sionului, și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și ardele tot. Atunci vă pripe altar Doviției. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh.
rugăciunilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu milosive, curățește rușinea greșelilor noastre. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, curățește fără de legile noastre. Omenirea ta în veci rămâne, cuvioasă Maică Parascheva, și Făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Deschide voi gura mea și se va umplea de Duhul, și cuvânt răspunde voi împărătesei Maice, și mă voi arăta luminat răzbuit, și voi cânta minunile ei bucurându-mă. Preai tăi cântăresc născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești vorbim și îndestulat, care s-au împreună ceată duhovnicească, cântărește-i în dumnezeiască mărirea ta, bunurilor măririi învrednicii. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomeni. La sfânta născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne! Și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Că Tu ești Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii Duh. Amin. Arătat te-ai cuvioasă Parascheva Bisericii ca al soarei, luminându-o pe ea cu fulgerile minunilor tale și luminând pe cei ce strigă ție cu credință, bucură-te lauda pusnicilor și podoaba fecioarilor, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Luminează cei ce ești bună cu lumina ta, Sfântul meu cel întunecat, și strică împetrirea și mă învață să fac voia Fiului tău.
ca să aflu iertare de greșelile mele cele multe, precurată și să scap de focul cel distins cu rugăciunile tale. Sfatul ce mi-ai urmat și dumnezeiesc, ale întrupării tale cei de sus, cele din Fecioară, prorocul a făcut, socotindu-l a strigat, slavă puterii tale, Doamne! Spăimântatul să poate de dumnezeiască mărirea ta, că tu, Fecioară neispitită de nuntă, ai avut în pântece pe Dumnezeu cel peste toate și ai născut pe Fiul cel fără de ani, cel ce dăruiește pace tuturor, celor ce te laudă, înțelepții lui Dumnezeu, care faceți acest praznic dumnezeiesc și cu totul cinstit al Maicii lui Dumnezeu. Cel ce s-a născut dintr-însa. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Sfânta, curata, prea binecuvântată, amărita, stăpâna noastră de Dumnezeu Născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că Tu ești Împăratul Păcii și Mântuitorul sufletelor noastre și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Sfânta folositoare a celor ce sunt într-un nevoi, toți cu dreaptă credință să o lăudăm pe preacinstita Parascheva, că aceasta, lăsând viața cea stricăcioasă, pe cea nestricăcioasă a luat în veci. Pentru aceasta mărirea a aflat și dar de minuni cu dumnezească poruncă. Veniți, adunarea pusnicească, veniți, doritorii de curăție, veniți, iubitorilor de praznic de toată vârsta, să lăudăm cu cântări duhovnicești pe turtureaua cea iubitoare de pustie, lauda pusnicilor, podoaba fecioarelor, frumusețea celor iubitori de tăcere, mângâietoarea celor întristați, cercetătoarea celor bolnavi și ajutătoarea celor din nevoi, cea de grabă ascultătoare, pe Parascheva cea de Dumnezeu înțelepțită, care izvorește tuturor tămăduiri, că a aflat dar de minuni cu dumnezeiasca poruncă. Sinaxar, în această lună, în ziua a 14-a, cuvioasa Maică noastră, Parascheva cea nouă, cu ale ei Sfinte rugăciuni, Doamne, miliește-ne și mântuiește pe noi. Amin. Au slujit făpturii înțelepții lui Dumnezeu, fără numai făcătorului și glaza focului, mai bătește călcându-o s-au bucurat cântând. Să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și preaînălțându-l întru toți vecii. Pe tinerii cei binecredincioși și cuplori, nașterea născătoare de Dumnezeu i-a mântuit, atunci fiind închipuită, iar acum lucrată, pe toată lumea ridică să scânte ție, pe Domnul lucrurile lăudați și prea înălțați într-un toți vecii. Pe Născătoarea de Dumnezeu și Maica Luminii, într-o cântări cinstindu-o să ori.
rugăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. A căutat spre smerenia roabei sale, că iată de acum mă văd fericit toate neamurile. Ceea ce ești mai cinstită decât te rupimii și mai slăbită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Că mi-a făcut mie mărie cer puternic în numele Lui, vina lui neamănească cei ce se tem de dânsul. Ceea ce ești mai cinstită decât teruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Tatării cu brațul său Domnul, risipita pe cei mândri cu cugetul inimilor. Ceea ce ești mai cinstită decât teruvimii și mai slăbită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Am arătat pe cei puternici de pe scaune și a ridicat pe cei smeriți, pe cei flămânzi a umplut de bunătăți, iar pe cei bogați a scos afară de șerți. Ceea ce ești mai cinstită decât teruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Luata pe Israel sluga sa ca să pomenească mila, precum a găică de părinții noștri, lui Avram și semințile lui până în veac. Ceea ce ești mai cinstită decât de rugimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cear cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Sânteze cu Duhul Fiii Luminat și să prăzduiască firea minților celor fără de trup, cinstind sfânta prăzduire a Maicii lui Dumnezeu și să strige: Bucură-te, prea fericită, născătoare de Dumnezeu curată, pururea fecioară. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, amărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții, să o pomenim. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Slavă înălțăm.
Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii lor. Amin. De viață îngerească dorind, te-ai depărtat în pustietăți și patimile trupești supunându-le, în tocmai cu îngerii te-a arătat cuvioasă Maică Parascheva. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea mare minunea nașterii tale, cea mai presus de minte, spăimântează tot gândul al celor pământești și al îngerilor, că Fecioară fiind, ai născut și Fecioară rămas ca și mai înainte de naștere. O înfricoșătoare taină, o naștere minunată, o purtătoare în pântece prea lăudată. Toți îngerii Lui, lăudați-L pe toate puterile Lui, lăudați-L pe soarele și luna, lăudați-L pe toate stelele și luna, lăudați-L pe cerul și apa cea mai presus de cerul, să laude numele Domnului, că El a zis și s-a făcut, El a poruncit și l-a zidit, pusurile pe ele în veac și în veacul veacului, legile puși și nu vor trece, lăudați pe Domnul toți cei de pe pământ, balauri și toate dâncurile, focul, grindina, zăpada, gheața, viforul, toate îndepliniți cuvântul Lui, munții și toate dealurile, pomii ceriuritori și toți cedrii, fiarele și toate animalele, tărătoarele și păsările, cele zburătoare, împărații pământului și toate popoarele, căpetenile și toți judecătorii pământului, tinerii și fecioarele, bătrânii cu tinerii, să laude numele Domnului, că numai numele Lui s-a înălțat, lauda Lui pe pământ și în cer, și va înălța puterea poporului Lui, cântare tuturor cuvioșilor Lui, fiilor Lui Israel, poporul ce se apropie de El, cântați Domnului cântare nouă, lauda Lui în adunarea celor cuvioși, să se veselească Israel de Cel ce l-a făcut pe el și fiii Sionului să se bucure de împăratul lor, să laude numele Lui în hor, în timpanie și în psaltire se cânte Lui, că iubește Domnul poporul său și va înălța pe cei blânzi și va mântui, se vor lăuda cuvioși într-o slavă și se vor bucura în așternuturile lor, laudele Domnului în gura lor și săbii cu două dăiuși în mâinile lor, ca să răzbune pe neam și să pedepsească pe popoare, ca să lege pe împărații lor în obiect și pe cei slăviți al lui în cătușele fier, ca să credin și judecată scrisă, slava aceasta este a tuturor cuvioșilor săi, lăudați pe Domnul pe Sfinții Lui, lăudați-L pe El într-o tăria puterii Lui, lăudați-L pe El într-o puterii Lui, lăudați-L pe El după mulțimea slavei Lui. Sfânta Parascheva de Dumnezeu înțelepțită, cu multă înfrânare, cu rugăciunea și cu cererea, cu Dumnezeu te-ai unit și nebiruită ai rămas de uneltirile luptătorului, pentru aceasta și cu îngerii dănțuiești în ceruri, pentru aceasta
adunându-ne astăzi, te cinstim pe tine și prăznuim dumnezeiască pomenirea ta. Lăudați-te în glas de trâmbiță, lăudați-te în psaltire și în alăută. Plecându-te voia tot văzătorului Dumnezeu, de la dânsul ai luat har a face minuni și a goni duhurile vicleniei. Pentru aceasta te fericim pe tine și prăznuim sfântă pomenirea ta cu credință și după cuvioasă datorie pe Dumnezeu fericită. Lăudați-L pe în timpane și în hor, lăudați-L pe în strune și în organe. Cu înfrânarea, cu postul și cu săvârșirea faptelor bune ai omorât zburdarea trupească. Pentru aceasta te-ai rătat ca și cum ar fi fost vie după moarte cu adevărat, că moartea ca o umbră ai scutit-o la Dumnezeu mergând și în mâinile Lui dânsui, dându-ți sufletul pe care roagă să mântuiască sufletele noastre. Lăudați-L pe închimbale bine răsunătoare, lăudați-L pe închimbale de strigare, toată suflarea să laude pe Domnul. Sfânta Parascheva de Dumnezeu înțelepțită, cu multă înfrânare, cu rugăciunea și cu cererea, cu Dumnezeu te-ai unit și nebiruit ai rămas de un eternel luptătorului, pentru aceasta și cu îngerii dănțuiești în cer. Pentru acestea, adunându-ne astăzi, te cinstim pe tine și prăznuim dumnezeiască pomenirea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cuvioasă Maică Parascheva, din pruncie pe sine ți-ai făgăduit lui Hristos Dumnezeu și de dânsul fiind întărită patimile trupești le-ai supus ca cel ce este mai slab să slujească celui mai bun. Pentru aceasta și cu luna răbdării din mâna lui ai luat căruia roagă-te să mântuiască sufletele noastre. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Născătoare de Dumnezeu, Tu ești vița cea adevărată, care ai odrăsit vodul vieții. Ție ne rugăm, roagă-te, Stăpână, cu prea cuvioasa Sfânta Parascheva, să miluiască sufletele noastre. Slavă ție celui ce ne-a arătat nouă lumină. Slavă ție celui ce ne-ai arătat lumina. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni. Tatălui și ne miluiește pe noi, pentru
Hristos, pentru slava lui Dumnezeu, Tatăl, amin. În toate zilele bine te voi cuvânta și voi lăuda numele tău în veac și veacul veacului. Învrednicește-ne, Doamne, ziua aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri și lăudat și proslăvit. Este numele Tău în veci, amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-mă în dreptările Tale. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-mă în dreptările Tale. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu, că la Tine este izvorul vieții, într-o lumina Ta vom vedea lumină. Fiind de mila Ta celor ce Te cunosc pe Tine, Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, aceasta și cu îngerii împreună se bucură Sfântă Preacuvioasă Maică Parascheva Duhul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și purea și vecii vecilor, amin. Celași pentru noi Te-ai născut din Fecioară și răstignire ai răbdat, Bunule. Marele cu moartea pe moarte ai prădat și învierea ai arătat ca un Dumnezeu. Nu trece cu vederea pe cei ce i-ai zidit cu mâna Ta. Arată iubirea Ta de oameni milostive, primește pe născătoarea de Dumnezeu
aceea ce te-a născut pe tine, care se roagă pentru noi și mântuiește Mântuitorul nostru pe poporul cel dezătăjduit. Auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru un alt preasfințitul Părinte Calinic, Arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, și pentru toți frații noștri cei întru Hristos. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Stareț, arhimandritul Melchisedec, împreună cu toți părinții, frații, ostenitorii, ctitorii, binefăcătorii și închinătorii acestui sfânt lăcaș, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Că ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoare de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Că ne rugăm pentru frații noștri, romonahi, preoți, erodiaconi, diaconi, monahi și monahini și pentru tot ce intru Hristos, frații ai noștri. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Că ne rugăm pentru fericiții și pururea pomeniții, părinți și frații ai noștri, cititori și binefăcători ai Sfântului Ocafle acestuia, care odihnesc aici pretutindeni. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor, rogilor lui Dumnezeu, viețuitori, titori și binefăcători ai Sfântului Locașului. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeule, Atoțuitorule, Împărate al Slavei, trimite din Sfânt Locașul Tău pace peste poporul drept credincios și pentru rugăciunile Lui ai milă de El, încetând toată durerea și necazul ce se nazi războaie. Cu milință ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Cu milostivire caută, Doamne, spre durerea celor ce au fugit din calea războiului, spre suferința mamilor și spre suspinul pruncilor care aleargă în pământ străin. Cu milință ne rugăm, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru ctitorii, binefăcătorii și miluitorii catedralei Mântuirii Neamului și pentru toți ziditorii și lucrătorii care se ostenesc cu înălțarea acesteia, pentru sănătatea, mântuirea și ajutorul lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Domnul Dumnezeul nostru să trimite din belșug Dumnezeescul Său har asupra mănăstirea acesteia, pentru ca lucrările ce se săvârșesc întrânsa cu darul Său să fie duse la bun sfârșit și cu cei ce se nevoiesc la noirea ei să fie împreună lucrător și sprijinitor în toată fapta cea bună. Doamne, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru cei ce aduc daruri și fac bine în sfântă și întru tot cinstită mănăstirea aceasta, pentru cei ce se ustănesc, pentru cei care cântă și pentru poporul care stă înainte și așteaptă de la Tine mare și multă milă. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Milostiv și viitor de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
rugăciunea noastră cea de dimineață, Domnului. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată de sărășite, sfântă în pace și fără de păcat la Domnul să cere. Doamne! Înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Doamne! Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, la Domnul să cerem. Doamne! Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, la Domnul să cerem. Doamne! Pace și cu pocăința o să și la Domnul să cere. Doamne! Sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere neînfruntat în pace și răspuns bun la înfricoșătoare judecată a lui Hristos să cere. Sfânta curată, prea binecuvântată, amărita stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomeni. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Duhului Tău. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Fie acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune, binecuvintează. Cel ce este binecuvântat, Hristos Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Întărește Dumnezeule sfântă și dreaptă credința trecmăritorilor creștini și Sfântă Biserica Ta o păzește veacul veacului. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe acești mai cinstită decât eruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, de Mărit. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Părinte, binecuvintează. Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților Măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfinților Măriților și bunuri biruitori mucenici, ale Sfinților preacuvioșilor și Dumnezeu purtători părinți ai noștri, ale Sfinților ierarhi, Vasile cel Mare, Grigorie de Dumnezeu Cuvântătorul și Ioan Gură de Aur, Ghenade, Alexandru, Vavila, Iacob, Putneanu și Iosif cel Milostiv, cu ale binecredinciosului voivod Ștefan cel Mare și Sfânt, cu ale sfinților mucenici Gheorghe, purtătorul de biruință, Dimitrie, izvorătorul de mir, Mina, Pantelimon și Ioan cel Nou de la Suceava,
cu ale Sfinților Preacuvioși Părinți, Daniel Sihastru, Ioan Iacob Hozevitru Paisie de la Neamț, Sila Paisie Nathan Arsenie Serafim de la Sarov, cu ale Sfinte Preacuvioase, Maica noastră Teodora de la Sihla, cu ale Sfinte Preacuvioase, Maica noastră Parascheva de la Iași, a cui Sfântă pomenirea o săvârșim, cu ale Sfinților și Drepților Dumnezeiești Părinți Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca ori bună și de oameni iubitor. Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi.